Vă salut pe toți, astăzi revin cu un clip după ceva vreme. Vă arăt porumbei după etape. La ultima etapă am băgat 5 porumbei, 4 sunt acasă. M-am convins că nu se pierd așa mulți porumbei, așa că peste 3 zile avem îmbarcare. O să-i bat pe toți, 21 care mai sunt rămași. A venit și tardivul ăsta printre ăia 5. Mi-a venit și alba. Am vreo 35 de pui înțărcați. Avem și aici pui. E plin cotețul de pui. Porumbei acum le-am mai dat și lor niște drojdie de bere pe mâncare. În apă niște creatină și miere. Uite, și masculul ăsta a venit și porumbița de aici. Și 2 sunt în lipsă. Pe aici, ce să fie? Niște pui. Pui tot acolo. Aici avem un pui luat de la un om de la club de la mine. Pui de viteză. Aici este fraxul. Aici nimic. Acolo. Aici o pereche. Aici cu puii lui. Trestia. Acolo la fel niște pui. Aici o femelă care mi-a venit de la un antrenament cu clubul. Printre primele o bag și pasta. Acum 2 săptămâni a venit. Uitați și voi. Ăștia sunt. Aici nu mai pui. Dați și voi acolo un like ca să mă încurajați să mai postez. Uitați-vă, arăt porumbeii. Ăștia ce-i vedeți maturi sunt de zbor. Uitați. Haideți să vi dau de aici pe toți. Ăștia sunt, ia uitați. Avem cu ce cumpăra și la, nu avem destui pui. Dacă tot fac un clip, vă arăt porumbeii. Deci aici suntem la matcă. Sus ouă, puii lor sunt pe jos, trebuie să-i vaccinez și să-i înțarc. Acolo niște pui, aici puilor sunt jos, aici trebuie să ouă, la fel puii sunt jos. Aici pui, ouă, au ouat, dar puii are pe jos. Aici la fel trebuie să ouă, uitați puii. Puii, uitați, sunt pe aici, dar mai sunt și pe sub cuibare pe acolo. Asta e drojdea pe care eu o folosesc. Astea sunt vitaminele. Ăsta e gritul, vă arăt ce le dau. Vitamine iar aici. Ăsta a fost un electrolit ce le dădeam. Am și albastru de metil, le mai dau și lor. Haideți să vă arăt și mâncarea. Asta e mâncare. Astea sunt și cuștile. Aici mai am niște glucoză lichidă în caz de nu mai am praf. Ce mai am pe aici? Mai am, asta e creatina. Aici în tubul ăsta mai am niște tratament de respirație, dar nu e tubul care trebuie. Aici am avut niște propolis. Aici pentru păduchi, chestii. Mai am niște pastile pentru coccidioză, pentru respirație. Aici pentru tricomonoză. Trebuie să fac tratament. V-am arătat și creatina asta. Asta e bună pentru rezistență musculară și refacere. Aici am eu caietul, niște vitamine.
Și cam asta e tot. Cât de curând, sper ca în dimineața, când trebuie să ajungă porumbei de la următoarea etapă, să le fac și curat. Aici avem un mascul care a venit terminat de la penultima etapă. Asta nu o să mai fie băgat. Aici avem porumbeii. Ăsta a fost clipul de azi cu porumbeii. Va mai apărea unul, cel mai probabil peste 2-3 zile, când avem o îmbarcare. Posibil să fac și un live pe seară sau chiar acum, când postez clipul. Și nu uitați să dați și voi un like, abonați-vă la canal și noi ne vedem data viitoare. Pa, pa!